Pe unde știi? Pentru că știu. Lasă-mă să fac o casă. Și pentru că vreau. Pe survival. Nu, pe creativ. Vreau și o să fac. Bine? Imediat, stai să fac toate chestiile necesare. Pot să găsesc eu loc? Găsesc cele mai bune locuri. Uite, ăsta nu-i loc bun. Toată lumea asta. Păi, dar nimeni nu te mai atacă, nu mai poți să alergi pe munți. Aici pe creativ, pe survival e foarte greu. Uite, așa e pe survival. Cum nimeni nu te atacă? Nu, abia sunt niște monștri care te atacă. Știu. Hai, mă, îmbracă-te ca mine. Hai. Dar cu bunica în casă. E, și! Du-te la baie. Eu nu sunt ca voi, căcăcioșilor. Nu, căcăcioși? Tu ești căcățoasă! Căcățoasa! Mă, ta pe gheață! Da, așa ce mama. E, mă, da, băgăiază. Da, așa ce mami. Tu ești măta pe gheață. Tu ești măta pe gheață. Eu zic, mă, da, la școală. Ai voie. Unde? Doamna, dacă aude, colegii mei vorbesc mai urât decât tine. Știu. Wow, și ai mei. Ai mei vorbesc cam ca ai tăi, Dudu. Și mie vorbesc. Are o colegă care am fost cu ea la colindat odată. Doamna, a vorbit foarte urât. Nu. Dă-i pătrățelele alea. Da, de ce se facă? Trebuie să formează. Wow. Păi da, vreau să-i repar astea. Are țâțe? Toată lumea are țâțe. Bărbați, eu n-am. Există bărbați care foarte... Există două feluri. Așa. Sau. Așa. Colegele alea așa. Așa. Da, pe așa. Nu mai durează mult până te faci. Nu mai spun nimic de tine, Daria. Acum încep la Irina. E ok? Bine. Te bați, femeie. Te bați! Nu vreau. Nu am chef să duc tine. Dar eu n-am găsit-o pe asta. Era aici. Mai bine asta, mai bine ceva. A, dar să vezi că eu am niște... Bă, femeie. Asta sunt nu știu ce e. Care? Nu știu, ce? Nu, am găsit altă. These babies. Nu vreau. A, da, merg. A, bine, da, merg. Dar schimbă culoarea. Ăștia, da, perfect. Pe mine mă cheamă tot Madness, că și pe tine îți cheamă Madness, nu? Da. Așa. Madison. Da, cred că ești drăguț. Perfect. Vine părul la... Cred că trebuie să mă achesc. Mai l-ai de făcut și pe iubită tu, nu? Aoleu. Da, să vezi că îi pun numai pe plățele. Mihai? Da. Deci ce de mine? Și tu la fel? Bate-o, așa. Vecinul! Marie și Marioara!
Ce mă, fată fătăcoară? Un pas la stânga, sau cum era, mă? Na, că stai așa cu pe la noi, mai șadiriza. Na, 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 na. Mărie și Mărioara! Emily, asta o cheamă. Hai să țipăm într-una ca să vedem ce zice vecinul. Mărie și Mărioară! Poate bate la ușă, poate bate la ușă. Mă fi și el a făcut comot aseară. Mărie și Mărioară! Ia-o în parte, mă, omoară! Asta e riscat. Uite, asta poate să fie gen mother. Și pentru tine e tot mother, nu? Și pentru mine tot mother. Mihai, tu ești frate cu noi? Da. Hai, frate. Nu merge? Ba da. Nu merge. Mihai nu-i făcut încă. Deci, Eu mă fac pe mine, nu tu mă faci pe mine. da, mă. Păi haide, mă, să-i setăm, să setăm. Ce să tietăm? Uite, stai să vezi. Poți să spui și mersul, stai. Pe numele meu vreau să fie Sonic. Uite cum mergi. Asta merge ok. Uite-te la asta. Feminin. Uite de bărbat așa. Uite-te cum face cu mâinile. Mi-mi plac pantalonii astea. Da, sunt mișto, haide, altfel. Stai. Lazy, asta se numește. Asta. E prea plină de ea. Feminin. Când așa. Hei! Oi, doamne. Bă, femeie. Bă, femeie! Știi că avem și mouse, Irina. Uite, așa merge normal. Irina, știi că avem și mouse. O, doamne. Încărcat. Plin. Nu vreau. Hai, dar nu sim. Nu-mi place. Nu-mi place. Ăla e sus. Avem 3 roz! Serios? Da! Îți place de asta? Da. Nu. Am care asta prea... Vrei cum de asta? Ești bine ajuns să găsesc pe cineva care să așa. Eu mă fac Dudu, eu mă fac Dacă gamer. îmi instalez mai Sims-ul pe laptop, cred că mi-au laptopul la mine. Dacă și era light, de ce să-ți mai ieșit, nu? Nu știu. Dar nu îi luăm și noi la mare? Da, dar trebuie să-ți instalezi. Dar e greu de instalat. E greu de instalat. Și? Ne-a instalat un nene pe nostru. Da, a durat 2 zile să instaleze. Da. Bine, poate pentru el a durat mai puțin, dar noi am așteptat 2 zile. Îi da laptopul. Da. E vecinul ăștia. Ca să nu văd și noi. Și nu ne-a... Nu, dar cerut bani. ei, Dudu, ea va avea o versiune mai nouă. Acum, de exemplu, trebuia să fie zăpadă, trebuia să fie apartamente. Dar nu-mi plac asta. Ce? Știi că poți să-ți creezi tu o casă în Hai Sims. să ne facem noi o casă. Nu, ăla durează mai mult de 2 ore o casă. Ăla lui ne făcea casă, dar nu. Avem o săptămână mai mare. Să ne facem o casă. Mai seara, stăm până la 2 noapte. În ziua aia. Și noi trebuie să ne culcăm la 10. Băieți. Hai mă, că nu. O noapte doar. La noapte, dăm cu băieții. Îți dai seama că mama și tata au 3 fată. N-au 3-4, erau... Mama, tata și sora într-o pat. Nu. Ea e mică și că e într-un pat. Da, dar nu-i corect.
O să dau cu băieții. Aoleu. Dar la doar cu mine, inclusiv nu dau într-un pat. La mine în cameră. Nu, la ăștia în cameră. La tata în cameră și la mami în cameră. Hai că dorm cu ei. Da, dacă sforăi. Nu sforă, e cum... Pat! Am adormit Irina cu mine, nu? Da, nu spune. Și Luca? Margărie! Luca, serios, Luca sforă. Da. E prietenul meu, nu sforă. Nu știu, de unde să știu, n-am dormit eu cu el. O să-l O întreb. să dorm cu el. Și aflăm dacă sfori sau nu. Eu nu dorm toată seara. Pot fără pizza? Poate vomită Luca pe mine. Dacă îmi are pneumonie, iară. Neomonie, fix neomonie. Pneumonie. Pneumonie, cne. E ple. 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 Deci știi că tu poți să stai la noi până când vrei tu. Adică și până mâine. Nu. Am vrea eu. Până maxim la 5, cred. Aoleu, stai liniștită, fac treburile. La merniță, Doamne. Gata? Da. Acum trebuie să te facem pe tine. Eu mă fac pe mine, stai o secundă. Stai. Nu te... Lume. Ok, și pune și chestiile alea trituri. Așa cum... Imediat. Nu curge? Deloc, uite, vino să vezi. Dar cum așa? Trebuie să curgă. Nu are să... Vino, măi, ce ești? Nu, dar poate da. Vino, vezi cu ursul. Gata, ai Flavină!